Astăzi nu este o zi în care universul îți cere să alegi între bine și rău, ci între adevăr și iluzie. Bine ai venit la numerologia zilei! Ca de obicei, dragii și dragile mele, veți găsi în primul comentariu diverse noutăți de pe site și nu numai din activitatea mea, iar la finalul acestei ediții vom deschide cartea răspunsurilor și vom primi mesaje din partea ființelor magice, așa că vă rog să vă pregătiți de pe acum întrebarea pe care doriți să o adresați Universului. Astăzi analizăm vibrația 26.8, rune, cărți oracol și influențele asupra fiecărui număr de destin și vom încerca să înțelegem evenimentele actuale folosind numerologia fără a prezice fapte, ci doar interpretând simbolic informațiile publice din mass media oficială. Cum știm, 26 este unul dintre numerele karmice ale responsabilității materiale. 8 reprezintă autoritate, bani, putere, lege, adevăr, consecințe și leadership. Astăzi, Universul întreabă dacă ai primit toată puterea pe care o dorești. Știi să o folosești? Pentru că este o zi în care masca începe să cadă. Trecem la runele zilei. Astăzi au ieșit Bird, Destinul, Laguz, Apa și Tir, Justiția și Curajul. Bird, Destinul, ne arată că există evenimente care nu mai pot fi amânate și Universul mută piesele. Laguz, Apa, intuiția, emoțiile ascunse, nu tot ceea ce pare logic este și adevărat acum, iar Tir, justiția, curajul, sacrificiul, astăzi victoria aparține celor care aleg onoarea înaintea confortului. Cărțile zilei sunt foarte interesante și ele. Alice in Wonderland, Oracle Cards, a ieșit numărul 28, nonsens. Tot ceea ce părea logic începe să nu mai aibă sens. Universul ne spune să privim din alt unghi. Din Deep Dive Oracle Card, Dark Wisdom, în întuneric se ascunde cea mai mare înțelepciune. Umbra nu vine să te distrugă, vine să-ți arate ceea ce refuzi să vezi. Și ce să mai spunem, din Lenormand a ieșit Turnul, care arată instituții, autoritate, izolare, protecție, reorganizare. Turnul mai poate însemna și desprinderea de ceva ce a devenit prea rigid. Culorile zilei, bleu marin regal, auriu, alb sidefaci și verde smarald. Cristalele zilei, labradorit, ochi de tigru, pirită, turmalină neagră, lapis lazuli. Talismanele zilei, cheia, balanța justiției, acbila, nodul celtic. Florile zilei, crin alb, iriș mov, floarea soarelui, lavandă. Frecvențe recomandate astăzi, 528 Hz, 741 Hz, 963 Hz. Ca de obicei, pe fundal va rula o frecvență. Mudra zilei, rămânem la Hakini Mudra, mudra concentrării și a integrării emisferelor cerebrale. Se face astfel, se unesc toate vârfurile degetelor, palmele rămân ușor depărtate, privește între sprâncene, respiră lent timp de 7-11 minute. Este benefică pentru claritate mentală, memorie, decizii echilibrate, intuiție amplificate. Activități recomandate azi, negocieri, reorganizarea finanțelor, meditație, curățenie energetică, ordine în acte, mers în natură, not, yoga, pilates și antrenamente de forță moderate. Playlistul zilei, Hans Zimmer cu Time, Enya cu Only Time, Lorena McKenney cu The Mystic's Dream, Two Steps from Hell cu Victory, Ludovico Einaudi cu Experience, Aurora cu The Seed, Florence and the Machine cu Shake It Out și Peter Gabriel cu Salisbury Hill. Analizăm puțin relațiile de cuplu. Astăzi energia nu mai permite relațiile bazate pe compromis fals. Se observă adevărul rostite după multă tăcere, nevoia de limite sănătoase, dorința de respect reciproc, reevaluarea responsabilităților. Laguz cere vulnerabilitate, Tir cere sinceritate. Turnul spune dacă fundația este solidă, relația va deveni mai puternică. Dacă nu, adevărul va ieși la suprafață. Trecem la previziuni pe numerele de destin. Destinul o zi de afirmare, poți primi o responsabilitate nouă. Mesaj conduc prin exemplu, nu prin orgoliu. Destin 2, emoțiile sunt foarte intense, ascultă-ți intuiția. Mesaj, sensibilitatea este puterea ta. Destin 3, creativitatea ta explodează, ai grijă la impulsivitate verbală. Mesaj, cuvintele tale construiesc realitatea. Destin 4, universul cere disciplină, finalizează ceea ce ai început. Mesaj, stabilitatea vine din consecvență. Destin 5, schimbări importante, drumuri, vești.
Mesaj: libertatea fără direcție devine haos. Destin 6, accent pe familie, vindecarea relațiilor. Mesaj: iubirea matură înseamnă responsabilitate. Destin 7, o zi excelentă pentru introspecție, meditație, studiu. Mesaj: răspunsurile sunt deja în interiorul tău. Destin 8 este una dintre cele mai importante zile ale lunii pentru tine. Pot apărea oportunități financiare, texte de integritate, decizii profesionale. Mesaj: puterea adevărată nu are nevoie să domine. Destin 9, închizi un capitol, iar iertarea devine cheia eliberării. Mesaj: lasă trecutul să plece. Numărul maestru 11, intuiția atinge un nivel extrem de ridicat, sincronicitățile se înmulțesc. Mesaj: ai încredere în primul impuls al sufletului. Numărul maestru 22, constructorul de lumi. Astăzi poți pune baza unui proiect foarte important. Mesaj: visează mare, dar construiește metodic. Numărul maestru 33, energia vindecătorului. Cineva poate avea nevoie exact de cuvintele tale. Mesaj: compasiunea schimbă destine. Numărul maestru 44, o zi extrem de puternică. Poți restructura complet o situație profesională sau financiară. Mesaj: puterea fără înțelepciune creează ziduri, puterea cu iubire construiește poduri. Pe scurt, o analiză sociopolitică prin simbolistica a zilei. Privind exclusiv evenimentele relatate în presa publică, se observă o temă comună: presiunea asupra instituțiilor, decizii politice dificile și căutarea unui nou echilibru. În România continuă dezbaterile privind reformele economice și fondurile europene, inclusiv apelurile pentru revizuirea unor politici climatice la nivelul UE. Țara arde și baba se piaptănă. La nivel internațional, situația din Ucraina rămâne tensionată, inclusiv pe fondul schimbărilor politice și al protestelor generate de decizii privind conducerea militară, în timp ce sprijinul occidental pentru Ucraina continuă să fie reafirmat. Din perspectivă simbolică, nu predictivă, combinația 26-8, turnul și tir, sugerează instituții puse la încercare, nevoia de transparență și responsabilitate, decizii cu impact pe termen lung, presiune pentru reformă și reorganizare. Aceasta este o interpretare numerologică a unor informații publice și nu reprezintă o predicție sau o afirmație despre evoluția viitoare a evenimentelor. Sfatul zilei: nu încerca să controlezi ceea ce trebuie doar înțeles. Puterea nu se măsoară prin ceea ce poți impune, se măsoară prin ceea ce alegi să protejezi. Iar acum a venit momentul să deschidem cartea răspunsurilor și să extragem cărți oracol. Vă rog să pregătiți întrebarea pe care doriți să o adresați Universului. Take a chance. A mai ieșit, da? Îndrăznește. Ia-ți șansa. Universul răspunde astăzi surprinzător de direct. Dacă întrebarea pe care ai pus-o în suflet este despre un proiect, o relație, o schimbare profesională sau o decizie pe care o tot amâni, răspunsul este da, dar nu aștepta certitudine absolută. Fă primul pas. Vibrația 26-8 vorbește despre responsabilitate, însă această carte adaugă un ingredient esențial: curajul, da? Acest răspuns al cărții. Nu orice risc este înțelept, însă există momente în care stagnarea costă mai mult decât să trăiești încercarea. Întreabă-te ce aș face dacă nu m-ar opri frica. Poate că exact acolo începe următorul tău capitol. Trecem la mesajele ființelor magice. Din Magical Messages from the Fairies, deci de la zânuțe vom lua prima dată mesajele, să vedem ce doresc zânuțele să ne spună, să ne transmită astăzi. Affirmations. Ființele magice, zânuțele, ne reamintesc că fiecare gând este o sămânță. Astăzi, cu la guz, amplificând subconștientul și virt, punând în mișcare firele destinului, cuvintele pe care le repeți în mintea ta capătă o putere deosebită. Observă ce-ți spui atunci când greșești, observă cum vorbești despre viitor. Observă dacă afirmațiile tale construiesc sau limitează realitatea pe care o creezi. Afirmația zilei: îmi folosesc puterea cu înțelepciune, ale curajul în locul fricii și permit Universului să-mi deschidă cele mai bune oportunități. Pentru că, da, zânuțele spun să folosim afirmații.
Fiind o zi de 26/8, recomand să o repetați de 8 ori dimineața și de 8 ori seara ca să fiți în armonie cu vibrația zilei. Trecem la următorul set de cărți oracol din Mystical Wisdom Oracle Cards, cu mesaje de la unicorni, arhangheli, zânuțe, da? Să vedem astăzi cine dorește să ne dea ghidare și îndrumare, să ne dea un răspuns la întrebările noastre sau să ne arate puțin direcția. A ieșit Arhanghelul Rafael, mai bine de atât într-o zi de 8, provider of healing for mind, body and spirit. Aduce vindecare pentru minte, trup și spirit. Apariția Arhanghelului Rafael este extrem de potrivită într-o zi dominată de energia lui 8, deoarece amintește că adevărata putere nu este doar financiară și socială, ci și puterea de a vindeca. Nu uitați că se fac și terapii energetice la distanță, nu doar în persoană, și, bineînțeles, puteți beneficia și voi de pachete de astfel de terapii. Rafael aduce 3 mesaje. Vindecarea începe atunci când încetezi să te judeci. Există oameni care au nevoie de lumina ta, dar e bine să ai mai întâi grijă de propria ta energie. Ai încredere că soluția pe care o cauți este deja în apropiere, chiar dacă încă nu o vezi. Dacă te-ai simțit obosit în ultima perioadă, acordă timp pentru odihnă, hidratare, de ce nu, contact cu natura și eliberarea tensiunilor emoționale. Rafael este asociat, așa cum am citit și de pe card, cu vindecarea corpului, a minții și, de ce nu, chiar a relațiilor. Sinteza mesajelor de astăzi este perfectă pentru o zi de weekend, da? Este interesant cum toate se îmbină la modul perfect. Ce vorbeam și în programul Convergența Divină, da? Metoda Convergenței Divine. Este un cumul de mesaje care se completează ca o poveste, da? Un fir care se țese frumos și armonios ca coadă. 26/8 vorbește despre putere și responsabilitate. Vir ne arată că destinul își urmează cursul indiferent de ce vrem sau nu vrem noi. La guz ne cere să avem încredere în intuiție. Tir cere curaj și integritate. Take a chance îți spune să faci pasul pe care l-am mâini. Affirmations îți amintește că realitatea începe cu gândurile tale, așa că e momentul să spui niște afirmații pozitive. Iar Arhanghelul Rafael oferă protecție și vindecare pentru ca acest pas să fie făcut dintr-un loc de echilibru, nu din teamă. Parcă întreg universul transmite aceeași idee. Nu mai este timpul să aștepți momentul perfect, este timpul să devii persoana care poate transforma oportunitatea într-un nou început. Dacă acest mesaj a rezonat cu tine, lasă-ne în comentarii care dintre rune, cărți sau previziuni ai simțit că ți se adresează cel mai profund și, de ce nu, dacă ai recunoscut frecvența de pe fundal. Nu uita să citești primul comentariu unde găsești cele mai noi articole, cursurile disponibile în limba română și în limba engleză, precum și alte noutăți de pe site. Îți mulțumesc că ai fost și astăzi alături de mine. Îți doresc o zi în care să alegi curajul în locul fricii, adevărul în locul aparențelor și iubirea în locul controlului. Ne vedem și mâine la o nouă ediție de Numerologia Zilei.